Lasă-mă să-ți arăt ce se întâmplă. Ia, clar. Clar. Wow. Să vedem ce are băiatul acolo. De ce provoc din astea oare? Dolce Due Brookstone. Will I am. Slap the bass. Slap the bass. Slap the bass. Spinge lumea viselor. Am mai venit aici? Nu, da, și ăsta are. Și ăsta e altul. Deci parcă e afară, e așa ceva, deci parcă e cer. Deci parcă e cer, mă. E capul meu. Deci parcă e cer, doamne. Vrei să intrăm un pic aici? Hai cu tot. Wow. Vrei să intrăm un pic în lumea viselor? N-ai băi cu părea. Sorry. I'm sorry. Ok. E ok. Easy, Neo, The Brain Mixer. Uite ce mortală e cartea asta, trebuie să filmezi, Iza. Că e meant to be. Testamentul. Meant to be. Deci gândește. Ăla. Uite, te rog. Ce provoacă? De la mimoză. De la mimoză. Dar ce e cu bani acolo? Atâția bani. Sunt mimoz. Ioi, ce milusul. Parcă e statuie. De parcă e statuie. Wow. Săracică, pe... Bă, dar... Deci cât e de minos? Wow. Ok, let's go! Deci, uite la fetița asta cât e scumpă, cum s-o răstea care fiată. Dar ce încet a făcut, ar trebui să-i dăm miza și noi $1, dă-i. Hai să-i dau? Wow, deci... Are ceva probleme, săracul. Deci vine și parcă e statuie, deja numai că... Mai sunt many. Mai sunt many oameni de așa? Ok. Will I am, slap the bass. Slap the bass. Deci așa e restaurantele astea, zici că urci, nu știu nici rușineale. Yeah. Slap the bass. My freaking favorite store, OMG. Avem voie. Ha? Hi, how are you? It's